care mi-am pus este, oare trebuie să consider această trecere de an un lucru special, deosebit, sau ar trebui eu pur și simplu să consider asta ca o zi normală ca celelalte zi? Nu știu dacă am găsit răspunsul neapărat corect, dar vreau să vă împărtășesc la început acum ce m-am gândit când am stat să mă gândesc. Am zis până la urmă, Dumnezeu e Cel care a stabilit să fie zile, săptămâni, luni și ani. Amin. Așa e. Și dacă există trecere între un an, care să zic, anul veche și într-un an nou, această trecere cred că totuși are o anumită importanță. Are o anumită încărcătură. Și de fapt cred că de asta undeva în, nu știu, în subconștientul omului, parcă își dă seama, această trecere este un lucru important și dă o însemnătate deosebită acest trecere de an. Acum, bineînțeles, modul cum oamenii sărbătoresc această trecere de an, pot să spun majoritate, poate nu o fac în modul cel mai înțelept, adică să te îmbeți, să nu mai știi cum te cheamă, să uiți ziua ta de naștere, că ai mâncat și ai băut prea mult. Poate nu este cel mai înțelept mod, dar cred că există momente în viața oamenilor care sunt diferite de celelalte momente. Fiecare zi are 24 de ore, dar nu fiecare zi are același încărcătură. Există zile, există momente care sunt mai speciale, sunt mai deosebite și este important să sesizăm aceste momente și să înțelegem ce Dumnezeu așteaptă de la noi în aceste momente și să facem ce este de făcut. Mă gândesc la un om din Scriptură care el trăia un moment foarte deosebit. O trecere, nu neapărat de la un an vechi sau la un an nou, dar și el trăia o trecere, o tranziție foarte specială și dacă omul respectiv ar fi fost n-ar fi fost atent, ar fi fost ocupat cu alte lucruri, el ar fi pierdut ceva deosebit. Asta este problema. Că nu-ți dai seama că trăiești un moment special, pierzi ceva important. Repet din nou. Că tu nu-ți dai seama că trăiești un moment special, vei pierde ceva foarte important. Moment special poate să fie trecere de ani, cum trăim acum. Un moment unde poți să te gândești la viața ta. Ce am făcut până acum? În ce direcție merge viața mea? Dar nu numai trecere de ani, poate să fie în timpul anului să trăiești un moment special de cercetare. Și dacă nu-ți dai seama că este un moment de cercetare, dacă nu-ți dai seama că Dumnezeu vrea să facă ceva special în acest moment, treci lângă ceva foarte important. Aș vrea să vă citesc în Cartea Împăraților, 2 Împărați, 2 Împărați, capitolul 2 și încep cu versetul 1. Când a voit Domnul să ridice pe Ilie la cer, într-un virtej de vânt, Ilie pleca din Gilgal cu Elisei. Ilie a zis lui Elisei, rămâi aici, te rog, căci Domnul mă trimite până la Betel. Elisa a răspuns, viu este Domnul și viu este sufletul tău, că nu te voi părăsi, și s-au coborât la Betel. Mă opresc mai întâi aici. Avem un, cum să zic, un stăpân sau un învățător cu ucenicul lui. Deci avem pe Ilie și avem pe Elisei. Și vine o zi unde Ilie, care este învățătorul, spune la ucenicul lui, zice, rămâne aici, pentru că Domnul mă trimite acolo. Pentru mine, reacția normală
elevul, când stăpânul sau maestru îi spune, ok, rămâne aici pentru că am o treabă acolo, reacția lui normală ar fi fost să zic, ok, du-te să-ți faci treabă, mai respir și eu. Da, pentru că dacă citiți Scriptura, Elisei, Biblia spune, era cel care versa apa pe mâinile lui Elie. Adică când Elie își termina sarmale, zicea, te rog, apa. Da? Deci el slujea. Deci slujirea atunci nu era, de multe ori noi când ne gândim la slujire, în biserică ne gândim, ok, cânți, ne gândim predici sau faci așa. Nu. La ei când era vorba de slujire, era vorba și de lucruri foarte practice. Ai nevoie de apă să te speli, ai nevoie de nu știu ce. Deci asta face Elisei. Deci putea să spună, Domnul te trimite acolo și tu îmi spui să rămân, mai respir și un pic de vacanță. Du-te la treburi tale, Doamne, mulțumesc că ai trimis un pic acolo ca să respir. Ce bun e Dumnezeu. Aleluia. Putea să spună asta, dar nu a spus asta. Răspunsul lui a fost un fel chiar de răzvrătire. Pentru că stăpânul lui spune, rămâne aici, el zice, nu. Nu te voi lăsa, merg cu tine. Viu este Domnul, merg cu tine. Dar de ce reacționează așa? O să vedem mai departe de ce reacționează așa. Continui mai departe. Mă întorc la capitolul 2, versetul următor. S-au coborât la Betel. Versetul 3. Fii prorocilor care erau la Betel au ieșit la Elisei și au zis, știi că Domnul răpește astăzi pe stăpânul tău deasupra capului tău? Și el a răspuns, știu și eu, dar taceți. Aici este motivul pentru care Elisei a refuzat să stea acasă. Elisei a refuzat să spună, da, poți să te duci unde ți-a trimis Domnul, eu să mă odihnesc un pic. Nu. El știa că ziua respectivă e o zi deosebită. Pentru că atunci când ei au ajuns la Betel, Biblia spune, fii prorocilor s-au apropiat de el și au zis, Elisei, știi că astăzi stăpânul tău care îl vezi, nu o să-l mai vezi. Dumnezeu îl va lua. Și el zice, da, știu. Taceți. E secret. Știți și voi, știu și eu, dar taceți. Nu toată lumea trebuie să știe asta. Faptul că el știa că era o zi deosebită, s-a comportat diferit. Când i s-a spus rămâne, nu a rămas. Asta spuneam mai devreme. Când nu ești conștient că trăiești un moment deosebit, vei pierde ceva mare. Dar Elisei a știut. Aș vrea să te întreb cum a știut. Cum a știut ce avea să se întâmple în ziua respectivă? I-a descoperit Domnul. I-a descoperit Domnul. Dar de ce a descoperit Domnul? Pentru că și un fiu de proroc sau un ucenic de proroc a învățat să stai în comuniune cu cerul. Aleluia. Și pentru că el stătea în comuniune cu cerul, a putut să afle că vine un eveniment important, că stăpânul lui va fi rapid. Nu știu, de exemplu, câți dintre noi, de exemplu, suntem conștienți că vine un eveniment important care se numește rapirea. Dar nu în mod teoretic. Cercetează-ne, Doamne. Dar practic. Pentru că dacă cineva îmi zice, da, știu că vine rapirea, dar trăiești la fel ca majoritatea, nu din lume, ca majoritatea creștinilor, înseamnă că nu știi încă că vine rapirea. Hai să-ți dau o ilustrație. Cine e student aici? Ești singur student. Ai fost, ai terminat, deci avem și eu am fost student. Bun, atunci ești student. Ok, când o să când încep anul care o să înceapă? Sau ați început deja? Început. În ce lună ați început? Octombrie.
În octombrie. Când e prima sesiune? În ianuarie. Bun. Ca să-mi reamintesc. Ok, bun. De exemplu, poftim? Are și emoții. Are și Dumnezeu să te întărească. Amin. Așa, bun. Dar aș vrea să vă arăt ceva. Când eram student, de exemplu, începem în octombrie. Dacă mă duc la un student și îl întreb, știi că în ianuarie avem sesiune? Orice student ce o să-mi spună? Da. Da, știu că avem sesiune în ianuarie. Bun. Dar când le întreb, ok, după fiecare zi, după fiecare curs, când te duci acasă, citești ce ai învățat, îți faci rezumate și așa mai departe, zice, pleacă de aici, glumești. Nu sunt tocilar. Că asta fac tocilar, așa am înțeles. Tocilar sunt cei care învață în fiecare zi. Da? Deci, atunci eu o să-i spun, tu nu știi că în ianuarie ai sesiune. Tu crezi că știi, dar nu știi. Dar când ajungem o săptămână, 5 zile înainte de examene și îl văd că stă cu cafea și nu doarme noaptea și începe să învăț, zic, acum știi că ai examen. Până acum ai crezut că știai, dar acum știi. Pentru că văd modul tău de a te comporta, știi că vine examenele, știi că n-ai învățat și vrei să atrapezi, acum știi că ai examen. Două există două modalități de a ști. Să crezi că știi, dar de fapt nu știi, și să știi cu adevărat. Și cum vezi aceste două diferențe, te uiți la cum te comporți. Un student care îmi zice, știu că am examen în ianuarie, dar care nu învață, nu știe încă. Și de multe ori, din păcate, ce am făcut la școală, ce am făcut la facultate, adică să nu ne pregătim în timp, să așteptăm mereu ultimul moment, din păcate și în viața spirituală avem acest comportament. Problema, acest comportament în viața spirituală e foarte periculos. Pentru că la facultate ai restanțe, știi? Ai picat examenul, profesorul zice, nu știu, vii în toamnă sau vii nu știu ce. Pentru cei care nu vor fi prezenți la rapire, nu există toamnă. Amin. Nu există. Ori ești luat, ori nu ești luat. Nu o să fie, ok, mai sunt cei care au ratat rapire, ok, o să facem o altă sesiune pentru voi. Nu există așa ceva. Ori ești gata atunci, ori nu ești. Amin. Știi că Dumnezeu va rapi stăpânului tău deasupra capului tău. El zice, da, știu, pe de-aia nu am stat acasă și mă țin de el și nu mă departez de el. Eu te întreb, dacă tu știi cu adevărat că vine rapirea, ce în modul tău de a te comporta arată acest lucru? Vorbește, Doamne. Ce faci tu care dovedește că omul acesta sau femeia aceasta cu adevărat se pregătește pentru ceva? Nu mai stai indiferent, nu mai stai nepăsător. Nu mai stai indiferent, nu mai stai nepăsător și ba mai mult, faci mai mult decât fac majoritatea oamenilor. Istorisia continuă așa. Versetul 4. Ilie i-a zis Elisei, rămâi aici, te rogi că Domnul mă trimite la Ierihon. El a răspuns, viu este Domnul și viu este sufletul tău, căci nu te voi părăsi, și a ajuns la Ierihon. Fii procilor care erau la Ierihon s-au apropiat de Elisei și au zis, știi că Domnul rapește astăzi pe stăpânul tău deasupra capului tău. Și el a răspuns, știu și eu, dar taceți. Ilie a zis, rămâi aici, te rog, căci Domnul mă trimite la Iordan. El a răspuns, viu este Domnul și viu este sufletul tău, că nu te voi părăsi. Și amândoi s-au văzut de drum. Vedem că Ilie i-a spus lui Elisei de mai multe ori, rămâi aici, rămâi aici, rămâi aici. Și de fiecare dată răspunsul lui Elisei a fost, nu voi rămâne aici, voi merge cu tine. În viața noastră, mereu vom avea această voce ca o să ne spună, rămâi aici. Rămâi la
la stare în care ești acum. Mai ai timp. Mai ești tânăr. Rămâi la starea asta unde nu prea citești Biblie. Mai ai timp. Rămâi la starea asta unde nu prea te rogi. Mai ai timp. Rămâi la starea asta unde nu slujești pe Dumnezeu. Mai ai timp. Rămâne aici. Și din păcate mulți tineri, și nu numai tineri, și adulți, ascultă această voce care le spune, rămâi aici. Pentru că e mult mai simplu să rămâi în locul unde ești deja. Nu-ți cere niciun efort. Ca Elisei să nu rămână unde era, mereu ar trebui să facă un efort, ar trebui să meargă, ar trebui să meargă. Oamenii sărbătoresc trecerea de an. Frumos. Da, este un moment deosebit. Dar de ce să sărbătorești dacă oricum anul nou în care vei intra, vei rămâne la fel. Vei rămâne în același loc. Vei rămâne în același loc în ceea ce privește relația ta cu Dumnezeu. Vei rămâne în același loc în ceea ce privește slujirea ta. Vei rămâne în același loc în ceea ce privește intensitatea rugăciunilor tale. De ce sărbătorești dacă ești în același loc? Că până la urmă, dacă ești în același loc, chiar dacă se schimbă anul, ghiși ce? Nu se schimbă viața ta. Se schimbă anul, dar nu se schimbă viața ta. Te lovești cu aceleași probleme. Ești apăsat de aceleași dureri. Cazi în același păcat. Nu se schimbă viața ta. S-a schimbat anul, dar nu se schimbă viața ta. Dar cred că fiecare an nou care începe, Dumnezeu ne-l aduce în față și spune, uite, ai o oportunitate să începi ceva nou. Anul ăsta poate fi diferit decât anul care a trecut. Tu poți să fii diferit. Tu poți să treci alte lucruri. Și vreau să-ți spun că Dumnezeu vrea că anul 2019 să fie mai bun decât anul 2018. Amin. Și o să spui pe ce te bazezi când spui asta. Mă bazez prin simplu principiu din Scriptura care spune Dumnezeu lucrează din slavă în slavă. Deci mereu când înaintezi în timp, Dumnezeu nu vrea să repete neapărat ce a făcut ieri, vrea să facă mereu lucruri mai mari. Aleluia. Glorie. Mereu Dumnezeu vrea să facă lucruri mai mari. Vă dau un exemplu. Același Dumnezeu și aproape același împrejurare. Moise ajunge în fața mării. Ce face? Ridică toiagul, vântul suflă, se împarte mare în două și trece. Un timp trece, îl avem pe Iosua care ajunge în fața mare. Ce face? Cheamă pe chivotul și preoții leviți, ei cântă, merg înainte, Iordanul se oprește și ei trec pe uscat. Acum vine Iisus. Și El este în fața mare. El nu ridică toiagul, nu așteaptă să bată vântul toată noaptea, nu așteaptă chivotul sau leviți. Iisus pur și simplu merge pe ape. Face un lucru mult mai mare decât ce s-a făcut în trecut. Pentru că mereu Dumnezeu lucrează din slavă în slavă. Amin. Și de aceea nu pot să cred că în 2019, în viața mea, Dumnezeu vrea să facă mai puțin decât a făcut în trecut. Nu! Asta nu este Dumnezeu. Vrea să facă mai mult. Amin. Problema este, oare eu sunt gata pentru mai mult? Ajută-ne, Doamne. Aici este întrebarea. 2019 poate fi un an, cum să zic, mai binecuvântat unde trăiești, mai aproape de Dumnezeu. Dumnezeu vrea acest lucru, dar nu se va întâmpla fără tine. Nu se va întâmpla fără tine. Va trebui că tu să participi. Și citesc întâmplarea aceasta a lui Elisei. El era într-un moment unde el trebuia să treacă de la, hai să zic, de la starea de elev. El era un elev proroc, ca să zic așa.
și el trebuia să înlocuiască acum stăpânul lui Ilie care avea să fie rapid, deci era o trecere așa, adică și el trecea în ceva nou, ca să zic așa. Intra într-un an nou, unde avea să înlocuiască stăpânul lui ca și proroc. Dar cum avea să arate noua lui viața ca și proroc? După ce pleca stăpânul lui. Cum avea să fie viața lui ca și proroc acum? Oare totul depindea de Dumnezeu? Sau depindea și de el? A depins și de el. Pentru că când citesc mai departe versetul 7, 50 de înși dintre fiii prorocilor au sosit și s-au oprit la o depărtare oarecare în fața lor și amândoi s-au oprit pe malul Iordanului. Atunci Ilie și-a luat mântaua, a făcut osul, a lovit cu ea apele care s-au despărțit într-o parte și într-altă și au trecut amândouă pe uscat. După ce au trecut, Ilie a zis lui Elisei, cere ce vrei să-ți fac înainte să fiu rapid de la tine. Elisei a răspuns, te rog să vină peste mine o îndoită măsură din Duhul tău. Ilie a zis, greu lucru ce, dar dacă mă vei vedea când voi fi rapid de la tine, așa ți se va întâmpla. Dacă nu, nu ți se va întâmpla așa. Elisei, dacă a citit toate în împărate, începând de împăratul 17, 18 și așa mai departe, o să vedeți că acolo, oricum, Elisei a fost ales de Dumnezeu ca să înlocuiască pe Ilie. Deci asta era deja ales din partea lui Dumnezeu. Deci oricum el avea să le înlocuiască pe Ilie. Dar asta a ales Dumnezeu. Dar cum el avea să trăiască asta, cum avea să arate viața lui ca și proroc în locul lui Ilie, asta a depins de el. Pentru că tocmai ce am citit, ei ajung dincolo de Iordan și Ilie îi spune, spune-mi ce vrei să fac înainte să plec. Dacă Elisei ar fi rămas acasă, nu ar fi primit întrebarea respectivă. Da? Dacă ar fi rămas acasă, nu ar fi primit întrebarea respectivă și ar fi pierdut ceva extraordinar. El primește această întrebare și răspunsul lui este acesta, zice, un lucru doar îmi doresc. Am văzut ce ai făcut tu, am văzut cum ai lucrat, știu că tot ce ai făcut e pentru că Duhul lui Dumnezeu era peste tine. Eu nu numai că vreau ceea ce ai tu, dar vreau de două ori ceea ce ai tu. Vreau mai mult decât ceea ce ai tu. Asta e totuși un pic tupeist. Ok, dacă vreți să vă traduc, înseamnă asta. Tu te duci și te pui în genunchi și spui la Domnul Iisus, Doamne Iisuse, am citit tot ce ai făcut în Evanghelie, dă-mi putere să fac de două ori mai mult. Asta a făcut Elisei. E foarte tupeist. Vreau de două ori puterea care ai tu. Această dorință a lui Elisei a făcut că când el a intrat ca și proroc și a înlocuit Ilie, a putut să facă ceea ce citim noi în Scriptură, nu doar că Dumnezeu l-a ales ca înlocuitor, dar el și-a dorit cu adevărat să trăiască ceva deosebit. De la el a venit. Și te întreb în această seară, suntem la trecerea de an. Întrebarea mea pentru tine, ce vrei să facă Dumnezeu pentru tine? Poate ea zice, vreau să am examene. Nu asta. O să le ai, asta nu e cel mai important, dar o să ai și examenele. Care greu lucru cer tu de la Dumnezeu? Pentru că atunci când Elisei a zis, asta vreau, Ilie a zis, pe tu cer un lucru greu. E greu ceea ce cer tu. Și totuși, deși e greu, e posibil să se întâmple.
care sunt lucruri care tu ți le dorești de la Dumnezeu, pentru Dumnezeu, care sunt lucruri grele. Asta va schimba cu adevărat viața noastră. Nu să ne dorim exact ceea ce caută pagân, cum zice Domnul Iisus. Pe nu căuta ce caută pagân, mâncare, haine și așa. Oricum Dumnezeu știe că aveți nevoie de ele și o să vi le da. Dar voi căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și dreptatea lui. Dacă Dumnezeu ne dă viața mâine, intrăm într-un an nou. Dar aș vrea să știi cum va fi anul respectiv, indiferent de evenimentele care nu depind de voia noastră, care se vor întâmpla sau nu întâmpla. Dar tu ce vei trăi e direct proporțional cu dorința ta de a trăi pentru Dumnezeu. Ce-ți dorești să faci pentru Dumnezeu? Pentru că atunci când Elisei spune, vreau de 2 ori putere care ai tu, vă gândiți foarte bine, nu o cera pentru el. O cera pentru că voia să lucreze mai departe pentru Dumnezeu. Voia să facă de fapt mai mult decât a făcut stăpânul lui. Și cred că este timpul ca și copii al lui Dumnezeu să fim cu adevărat creștini. Adică să nu avem o religie, dar să fim oamenii care ne uităm la Evanghelie și zicem, Iisus, asta ai făcut, asta vreau să fac și eu. Amin. Asta e planul lui Dumnezeu. Nu să facem clădiri foarte bine că avem, nu să stăm în bănci duminică foarte bine că stăm, dar problema noastră a creștinismului modern, noi ne-am oprit acolo. Am făcut clădiri, bănci, cărți de cântări, programe și ne-am oprit acolo. Dar nu asta e viziunea lui Dumnezeu. Viziunea lui Dumnezeu este mergeți și faceți ce a făcut Iisus. Da, pentru asta ai nevoie de biserică, ai nevoie să fii zidit, dar noi suntem ca niște soldați musculoși, solid, cum este el, care am mers, ne-am antrenat, am făcut flotări, mușchi au crescut și du-te la război. Nu. Prefer să mă joc video. Nu mă duc la război. Pe atunci, de ce ai făcut mușchi? De ce te-ai pregătit? De ce ai făcut exercițiile dacă nu te duci pe teren? Asta zic, așa este biserica modernă. Și ne-am îmbuibat de predici, ne-am îmbuibat de teologie. Vorbește, Doamne. Dar când trebuie să ne ridicăm de pe bancă, să coborâm pe stradă, să predicăm Evanghelie, zici că avem, vezi, persoana are poate 50 de kg, dar spiritual are 1000 de tone. Nu se poate ridica pentru a predica Evanghelie. De ce? Pentru că am uitat de ce suntem unde suntem. De multe ori iau exemplul ăsta. Te duci în cameră. Știi că te-ai dus să iei ceva acolo. Și când ajungi acolo zici, pentru ce am venit? Dar știi că ai venit pentru ceva? I s-a întâmplat cuiva? Da. Deci nu sunt extraterestri și vi s-a întâmplat. E bine. Deci ajungi și... Dar gândește-te așa. Drumul din încapere unde te-ai dus până în cameră poate ai mers doar 2 minute. E foarte scurt și ai uitat. Acum gândește-te la biserică, cât timp există biserică. Și cât de ușor biserica poate uita de ce există. Să ajungă la un punct unde a uitat de ce venim duminica de duminică, de ce avem predici, de ce cântăm. Uităm. O să închei cu un pasaj din Biblie care ne reamintește de ce Domnul Iisus a lăsat biserica. Și este timpul să ne întoarcem la viziunea Lui. Este timpul ca și Elisei să zicem, Doamne, asta ai făcut Tu, deși este o nebunie, ajută-mă să fiu ca Tine. Asta să fie dorința noastră. Altfel, restul ceea ce facem este goană după vânt, cum zice Ecleziastul. O să citesc în Efeseni 4. Începând cu versetul 11. Și El, vorbind de Domnul Iisus, și El a dat pe unii apostoli, pe alții proroci, pe alții evangeliști, pe alții pastori și învățători, pentru desăvârșirea sfinților, în vederea lucrării de slujire, pentru zidirea trupului Hristos,
până vom ajunge toți la unirea credinței și a cunoștinței Fiului Dumnezeu, la starea de om mare, la înălțimea staturii plinătății lui Hristos. Amin. Pentru asta există biserica. Desăvârșirea Sfinților, ca să ajungem la starea lui Hristos. De aceea îmi pare rău pentru creștini când le dau exemplu despre Domnul Iisus, ei zic, pe asta e Domnul Iisus, noi suntem noi. Și zic, stai puțin, tu ca și creștin scopul nu este să devii ca Domnul Iisus? Păi dacă nu asta este scopul, nu ești creștin. Ai altceva. O religie de asta nu este creștinism. Scopul bisericii este că noi să semănăm cu Hristos. Amin. Și deși pentru mintea noastră zicem nu, avem prea multe limitări, suntem păcătoși, suntem imperfecti. Gândește-te la Avram și Sara. Când Dumnezeu le-a zis, veți avea un copil, din punct de vedere omenesc, ei nu putea să aibă. Știți de ce? Și nu este vorba doar de Avram și Sara. Multe persoane din Scriptură, Dumnezeu le spune un lucru care, din punct de vedere omenesc, nu se poate face. Gândiți-vă la Maria, nu de curând a fost, nu de mult a fost Crăciun, gândiți-vă la Maria, o fecioară și Dumnezeu zice, vei fi însărcinată, vei avea un fiu. Și ea zice, dar cum se poate? Nu cunosc niciun om. Și îngerul zice, mâna Domnului va veni peste tine și adică îi explică că va fi o minune. Dar avem multe exemple în Biblie unde ce zice Dumnezeu la cineva, persoana zice nu, asta nu este rațional, nu este logic. La fel și pentru noi. Când îți spun că tu trebuie să asemeni cu Isus, o să spui nu. Isus a fost deosebit, a fost extraordinar. Eu nu am cum să ajung. Da, tu nu ai cum, dar Dumnezeu are putere. Amin. Să facă tu să asemeni cu Isus. Dacă tu vrei, aici e problema. Dacă tu vrei, că dacă nu vrei, nu se va întâmpla. Am învățat un lucru. Dumnezeu nu forțează în viața noastră ceea ce nu vrem. Dacă nu vrei, nu va. Pentru că dacă Dumnezeu putea să forțeze în viețile oamenilor și ceea ce nu vor, știi ce? Ar fi forțat mântuirea peste toți oamenii. Vrei, nu vrei, ești mântuit. Dar nu se întâmplă așa. Trebuie să vrei să fii mântuit. Trebuie să vrei să fii iertat. Este la fel. Trebuie să vrem să fim ca Isus, că Dumnezeu. Amin. Până nu vom dori asta, nu se va întâmpla. Și în loc să arătăm ce trebuie să fie biserica, vom arăta mereu oameni religioși, uneori chiar plictisitori, fără putere, fără impact în societate. De ce? Pentru că refuzăm să semănăm cu Hristos. Aleluia. Dumnezeu să pune și în inima mea și în inima noastră, a fiecăruia, această dorință. Doamne, Domnul Iisus e Fiul Tău, dar Tu ai zis că El este modelul. Vreau să devin ca El, deși știu că eu nu pot, dar vreau să mă încred în Tine, că Tu o să mă faci ca El. Amin. Dumnezeu să binecuvânteze. Amin. Amin.